Astea sunt vremurile care trăim, nu mai intru mai departe în detalii. Dar vreau să vă spun, dragii mei, că nu o să mai meargă cu zona gri a vieții tale. Nu o să mai meargă să spui, auzi, eu îs creștin așa, de Paște, de Crăciun. Nu o să mai meargă cu vorba aia, eu nu fumez că mă doare stomacul, zice. Taică mi-e pocăit, bunicul meu e pocăit, eu nu sunt pocăit. Va trebui în anii care vin să înțelegi că se va da un război foarte puternic pentru sufletul tău și pentru mântuirea ta. Și va trebui de astăzi, din seara aceasta, să decizi dacă vrei să te pregătești și să ai curaj pentru vremurile acelea sau să spui, mă duc unde merg toți. Te avertizez din seara aceasta că dacă te vei pune împotriva lui Dumnezeu, cu siguranță vei pierde războiul și vei fi pentru totdeauna într-o veșnicie unde e diavolul și cu îngerii lui. Unde Biblia spune că e plânsul. Știți de ce noi plângem aici la rugăciune, oameni buni? Ca să nu plângem dincolo. O venit cineva la noi într-o biserică și o zice, îmi place la voi, corul e frumos, predica frumoasă, nu-mi place că strigați la rugăciune. Știți ce spune Biblia în Luca 16? Că bogatul a strigat. Bogatul din locuința morților s-a uitat însuși, a strigat. O să vedeți că Lazar nu a strigat. Cine strigă aici nu mai strigă dincolo. Spunea o cântare, când te afli îngrijorat, strigă către Domnul. Eu vreau în această seară să vă vorbesc despre curajul de a fi diferit. Că mulți oameni, dragii mei, s-ar pocăi, mulți tineri din bisericile noastre, care stau într-o zonă gri, într-o zonă de mijloc, ar face un pas, dar n-au curaj. Au o frică puternică în sufletul lor. Și așteaptă cumva, nu știu, să treacă cumva vremea, nu știu, să se bage și ei așa cumva, nu știu, când intră toți în cer, care sunt cu adevărat mântuiți și sfinți, poate să strecoare cumva pe lângă mama, pe lângă bunicul care a fost păstor, sau pe lângă tata care a fost în comitet. Nu o să meargă așa, ascultă-mă ce spun astăzi, Dumnezeu nu are nepoți, nici cumnați, nici cunoștințe, Dumnezeu are fii. Și astăzi poți să fii frate cu Fiul Lui, cu Iisus Hristos. Doamne, ajută-ne la asta. Dragii mei, m-a mișcat un verset din Apocalipsa, capitolul 21:8, dacă pot să-l afișez. Și mi-a dat foarte mult de gândit. Dar că despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idol și toți mincinoși, și partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea. A doua. Cred că ați înțeles tot versetul acesta în afară de un singur lucru. Fricoșii. Eu m-am luptat ani de zile și n-am putut predica din acest verset pentru că n-am înțeles la ce fel de frică se referă Domnul. Aici. Pentru că, dragii mei, în lumea în care trăim sunt foarte multe feluri de frică, de fobii. Cei care studiază acest domeniu au identificat peste 300 de feluri de frică, de oameni la care le este frică de ceva. Și vă dau doar 3 exemple. Sunt oameni la care le este frică de înălțime. Ei nu vor lucra nici pe 10.000 de euro pe lună, undeva la înălțime, să monteze poate un panou sau să spele geamurile la un hotel la etajul 15. Pentru că le este frică de înălțime și asta se numește acrofobia. Sunt oameni, dragii mei, la care le este frică de injecții, dar nu frica acela care are orice copil de injecție. Sunt oameni care efectiv fac atac de panică când e vorba de injecție. Asta se numește tripanofobie. Sunt oameni, de exemplu, care nu vor intra într-un lift de bloc niciodată, le este frică de spațiile închise. Au impresia că se sufocă, au impresia că nu mai au aer și asta se numește claustrofobie. Și nu mai mă duc mai departe. Dar vreau să vă întreb, la frica asta se referă Dumnezeu? Adică îl bagi pe un om în iad că e frică să ia liftul? Îl bagi pe un om în iad pentru că e frică de o injecție? Că e frică de o înălțime? Dragii mei, nu. Înseamnă că există o altă frică pe care încă poate n-am descoperit-o. Sau haideți să ne uităm, dragii mei, în Biblie. Poate Dumnezeu astăzi ne-o revelează fiecăruia dintre noi. Slăvit să fie numele Lui. Există, dragii mei, o frică a omului laș. Există o frică a omului care spune, eu nu vreau să mă pocăiesc. Eu nu pot să țin pocăința. Vreau să spun astăzi ceva. Atunci când mă duc în magazin cu copiii mei și iau de mână, să știți că nu ei mă țin pe mine de mână. Că dacă m-ar ține pe mine e de mână, numai la rafturile cu jucăria merge. Eu îi țin pe ei de mână. Au impresia foarte mulți oameni când se pocăiesc, foarte mulți tineri că nu pot să țină pocăința. Îți dau o veste bună astăzi, nu tu ții pocăința. Pocăința te ține pe tine. Nu tu ții pe Dumnezeu. Dumnezeu te ține pe tine și în fiecare zi îți dă viață și bucurie și sănătate. Și spune în Isaia, ce-aș mai fi putut să fac vie mele și nu i-am făcut. Dragii mei, există o frică care este opusul curajului. Și vreau în prima parte a mesajului, un sfert de oră aproximativ, să vorbesc despre curajul negativ.
Că am întâlnit copii la care nu le este frică de părinți și le comentează. Și o să zici, de Cristi, cred că la curajul ăsta te referi, nu? Am văzut o fată la care i-a trântit ușa la maică-sa când i-a spus cum să se îmbrace. Înseamnă că e curajoasă, merge în cer, nu? Nu. Există, dragii mei, un curaj negativ și dicționarul limbii române, când vorbește despre acest curaj negativ, îl denumește tupeu. Și tupeu nu înseamnă altceva decât îndrăsneală obraznică, cutezanță, care întrece limita cuvenită. Vreau să vă dau aproximativ 4 sau 5 exemple de oameni curajoși, în mod negativ din Biblie, de oameni tupeiști. În primul rând, vreau să vă dau exemplu pe Dalila. Nu știu, predicam la noi la biserică în urmă cu 2 săptămâni și m-am gândit la faptul acesta interesant că Samson a putut să bată un leu. Știți aproximativ cât cântărește un leu? 260 de kilograme. Și-o luat bătaie de la o leoaică care avea 60 de kilograme, de la Dalila. Acum, imaginați-vă, care fată de aici din sală s-ar pune cu un băiat care a putut omorî un leu cu mâinile goale? Așa e că îți trebuie curaj. Nu, îți trebuie tupeu, nu curaj. Îți trebuie tupeu. Și vă citesc din Judecători, dragii mei, pentru că vreau tinerii să mă asculte tare bine. Că mulți tineri cu prorocii pe telefon, cu promisiuni frumoase din partea Domnului, au ales o Dalilă și au fost scoși pe linia moartă. Și în loc ca Dumnezeu să se folosească de ei în lucrarea Lui, s-a folosit filisteanul de el, să facă mămăligă, să facă cu râșnița acolo, să macine grâu sau ce-o fi fost acolo la filisteni. Și Biblia spune în Judecători, capitolul 16, și vă rog să fiți foarte atenți. Domnitorii filistenilor s-au suit la ea, 16:5, și i-au zis, înduplecă-l și află de unde îi vine puterea cea mare și cum am putea să-l biruim. Atenție! Să-l biruim, ca să-l legăm și să-l slăbim și îți vom da fiecare câte 1100 de sicle de argint. Dalila a zis lui Samson, spune-mi, te rog, ce frumos vorbea, așa-i? Băieți, mă ascultați? Nu orice fată care vorbește frumos cu tine îți dorește binele. Spune-mi, te rog, de unde îți vine puterea cea mare și cu ce ar trebui să fii legat ca să fii biruit? Dragii mei, eu dacă eram în locul lui Samson sau dumitale dacă era în locul lui Samson, nu v-ar fi aprins un bec roșu în minte. Spune-mi, te rog, de unde îți vine puterea ca să iei bătaie, ca să fii înfrânt, ca să fii biruit, să fii un om care să se aducă vestea în toată lumea, să rămâi pe paginile Bibliei, ca un om fără putere. Nu vezi să ar fi aprins un bec? Am făcut un calcul, 1200 de sicle de argint, transformați în grame și apoi în kilograme și înmulțit cu prețul argintului din ziua de astăzi. Domnitorii filistenilor, nu știu, cel puțin 2 au fost. Hai să presupunem că au fost doar 2. 8.000 de euro au încasat Dalila pentru Samson de la fiecare domnitor. Vreau să vă întreb astăzi, băieții din sală prezenți, care ați merge într-o căsătorie cu o fată care v-ar vinde pe 16.000 de euro? Și pe 1 milion de euro mi se pare ieftin dacă te vinde. Și pe 1 miliard. Dar pe 16, ce ieftin a fost pentru Dalila Samson? Înțelegeți ce spun astăzi? Și băiatul acesta, dragii mei, în fața acestei fete își deschide inima. Față de părinți, Samson nu și-a deschis inima în totalitate. O zis că nu știau părinții de unde luase mierea, din hoit. Apropo, unde îți găsești mierea? În lucrurile moarte, în hoituri? O zis salmistul, ceva extraordinar. Cuvintele tale, Doamne, sunt mai dulci decât mierea în gura mea. Asta e mierea adevărată, Biblia, nu? Față de părinți și-o închis inima, față de comitet și-o închis inima. Dar nu trebuie voastră unde mă duc. Cred că l-o fi întrebat frații, dar nu mai vii la biserică. Ai fost numai la stăruință. Și în rest, păi zice, am treaba la filisteni, mă duc să văd ce mai fac filisteni cele. Da, la noi în corp nu este? Nu zice. Mie întreba altceva. Și uitați un om, dragii mei, care a fost biruit de o fată cu mult curaj negativ, cu mult tupeu. Un alt exemplu pe care vreau să vi-l dau este Absalom. Absalom. Despre Absalom spune Biblia că din creștetul capului până în degetele de la picioare, când mergea la analize, doctorii nu-i găseau nimica problemă, nicio problemă, fără cusur. Îi spuneau doctorii, domnul Absalom, aveți tensiune de aviator. Și mergea Absalom așa cu pieptul în față, mândru, bucuros. Biblia spune că undeva la 2 kg de păr avea pe an. Păr mult, minte puțină. Să știți, să nu uitați asta. Parcă mi și-l imaginez când își făcea poze Absalom și vorbesc în vremea de astăzi, când Instagramul e la putere, când sunt fete care nu pot dormi noaptea că n-au atins 100 de like-uri, targetul pe seară.
N-au atins, nu pot să doarmă noaptea. Diazepan. Pentru că, zice, ai văzut, am dat 300 de euro pe rochia asta și n-am 100 de like-uri, mă. Îți dai seama ce problemă e? Oameni care trânjesc după imagine și mi-l imaginez pe Absalom cum își băga mâna în păr când trecea pe stradă. Bucuros. Analize, zice, eu n-am COVID. Avea cancer, oameni buni. Avea cancerul rebeliunii în inimă. Veneau oamenii la Absalom și Absalom le spunea, dacă aș fi eu în locul lui tată, dacă aș fi eu aici păstor, dacă aș conduce eu cântările, altcum ar fi. Dragii mei, într-o zi, știți la ce eu folosi părul? La spânzurătoare. Numai că nu era pe foaie, cum joacă tinerii spânzurătoarea. Era live, în copac. În inima aceea plină de cancer, care nu s-a pocăit. Inima aceea cu tupeu, care au zis că tata e prea bătrân, el tot cu postul, cu rugăciune, ales deja vechi, zice. Dacă aș fi eu, altcum ar fi. În inima aceea au pătruns 3 săgeți. Și un băiat care promitea mult, dar care s-a răsculat cu mult tupeu în fața tatălui său, a fost învins de 3 săgeți.